Am făcut soft acum și merge tare. Câți căi ți-a dat? Cât sunt în spate acolo? 4 căi. Au rămas numai 3. Te-ai făcut mecanic de tren? De locomotive? Da. Să-ți dau un ciocan de la să bați la roți. Da, spatele arată Cu deget. promițător. Da. Fața, din păcate, nu. Fata trebuie să intre în reparație. Aia rău trebuie să fac așa. N-ar trebui să fac așa și plus că e crăpată. Aha, E crăpată? da, Și în partea cealaltă e același lucru. Are și asta un pic de joc, dar nu foarte mult. Și se văd niște crăpături pe ea, nu știu dacă bate camera exact. da, bate, e ok. Așa. Plus ăsta, uite, dacă se vede undeva aici jos, că e tasată și deja a început să atingă. Se negrește. E crăpată și asta un pic. Se negrește unde se vede. Deci brațul ăsta complet, ăsta mare, și aici una, două bucăți bucșe. Sunt de... se termină burduful, Da. nu spart burduful pe mijloc, Nu, e dar în capăt. da, pierde. Și uite, dacă vii din partea asta o să vezi vaselina aici pe margine, uite unde am eu levier, vezi? Bă, se vede ceva acolo. Aia e vaselina din capul de planetar. Asta, în schimb, nu e curat. E curat, frumos. Cam asta e Și o acum- constatare înainte de începere lucrare, Lucrare fiind distribuțiune. fiind de distribuțiune, revizie la lanț. Din place, avem pe vălică, un super motor de 1.6 benzină. Retur apă și pui și unul în ansamblu, așa ca să vadă unde e zona, știi? În ansamblu mai de sus. Asta e 1.6 vălică, Da, de la puternic. unul o să dă un cald de la. 2 cai, 5 cai. Alin face revizia la lampă. E total. Îi schimb și lanțul sau doar patine? Schimb becul, baterie, butoane, nu fără tot. Fac nou. Dani își face revizia la pistol. Da, trebuie să combin două butoane, ăsta cu ăsta. Mi s-a stricat butonul după aparatul ăsta nou și îl ia de la asta vechi. Combinații. Ca de luni, așa. Combinații și găinării. Salutare și bine v-am găsit! Colegii mei astăzi dau jos un motor acolo. Dar mai interesant de atât, avem o mașină și nu știu ce să zic în continuare, că nu știm ce are. Avem o mașină defectă. Cine s-ar fi așteptat la un serviciu să fie o mașină defectă? S-a stricat defect. Da. Deci omul mergea, urca podul de la Fundeni, s-a oprit, a încercat să dea la automat, n-a mai pornit și mașina e la noi. Nu știm nimic, e cum vă place vouă. Mai e o steluță. Iezi. Are gaz. Hai să împingem. Oh, MacGyver! Uite-l pe MacGyver când era super tânăr. Super tânăr, scund, Fără muși. fără muși. Cine e eu? Nu, MacGyver. Hai să vedem cine ne ajută să împingem mașina, că Daniel mă convinge cu fizicul ăsta. Stai cu Ia uite-l! Shrek? Încă un băiat puternic. Hai, Mickey Mouse! hai mă, că avem treabă, hai! Miroase ars. Hai de la plută. Cum mă, deja miroase azi și n-am ajuns la mașină. Dărăm. Ia uite, Iulica, când a auzit de împins. A venit o forță. Luăm smartul pe sus sau ce facem? Ne luăm pe jos. Am făcut soft acum și merge tare. Mașina Câți asta. căi ți-a dat? Cât sunt în spate acolo? 4 căi. Au rămas numai 3. S-a aruncat cineva o lopățică să-l desprinde pe Bogdan de Octavia, că nu s-a lipit. Da, să lipesc mașinile de mine. Alin, avem un vag aici.
Cu probleme. Cu probleme? Bag. Nu există. Superficiale, poate, sau așa, de întreținere. 8.000 de ture, benzină. Da, are probleme. O deschide acum E benzină. Nu e chiar orice benzină. E ceva vreun 1.6 MPI GPL. Wow. Ai avut dreptate cu GPL-ul. Și cu 1.6. Și cu 1.6. Păi zi ce are, nu mai... Păi cu ce a venit așa? Ce a zis? Cu platformă. Cu platformă. Mi-e la vorba. Păi de ce cu platformă? S-a oprit în mers. Cu a 5-a. Ok. Eu de la automat n-am mai luat-o. A aruncat un ochi aici să vadă dacă Așa. mai e la locul ei și părea. Și a fost frică să mai... Să mai dau automat și să verific mai întâi distribuția. Vorbeam de distribuție ca idee, ca să știe și... Deci să verific mai întâi distribuție. Verifică, da. Ca să nu... Da. Bine, că dacă e să fi îndoit deja vreo supapă sau ceva. Hai să vedem care e treaba aici. Nu prea pare la lucru. Bă, câte curele de distribuție are asta? Una sau două? Mai mă uit la ceva sau? Îți face cu una. Vălică? Vălica, hai să vezi ceva, drăguț. Nu vrea să vină? Uite ce e acolo jos. Eu zic că nu sunt șanse Acolo e ceva urât. să fii scăpat. Băi, eu nu mai suport cu atâta energie negativă, Rădeș. Păi și poate a scăpat. Eu, deci, tu cu cine ții, bă? Hai să luăm o curea de distribuție și role, îi pun distribuția și de încheie. Dacă... Hai să vedem ce zice și Vălică, dacă îl rugăm frumos, să încerc să rog frumos de data asta, să vină să dea și el un sfat. Valentin! Valeriu! Domnul Miron! Nu-i mai dă să facă BMW-uri de astea, că nu mai bagă în seamă. Nu mai vrea aici, mă, la grupa mică, la Volkswagen. Nu mai de motoare de la 3000 sus, nu mai 1.6, 1.9, 5 este. să mai faci Va lăsa focul. Păi și noi e bine, 1.6, 1.9, 2.0, 2.5. Aia, că sari chiar la... Vali, ai că avem un R32 aici. Nu e Skoda. Ți-a ridicat cutia, nu? Da. E în regulă. Bine, Vali, vă rog frumos. Vă rog eu. N-ați mai fost de mult așa minune. Hai, băi, stai dracu, stai toată lumea, hai. Cam așa. Vrem să vă facem cunoștință cu ce? Ceva? Face cu mâna. Trei, mai scoate. Aia, mai găsit Alin, mânuțe. Face cu mâna. Ideea e că el cum a crăcănat acolo, el tot ce a văzut e că asta e cât de cât aici, știi? Da. El doar a crăcănat puțin pe așa să vadă, a zis, e cureaua, e la revedere. Ce să-i face, mă, dacă omul nu înțelege, mă, nu înțelege omul. Omul, în general, nu vorbește. Știu la ce te referi. Nu înțelege. Dar de ce să schimb cureaua? Dar nu schimba, frate, lasă-o pe asta, așa că e bună. Lasă-o că merge așa până strică motorul. Păi și tu ce zici? E cu... Da. Asta că se o valve. Ia uzi, băi, 8 valve! E o valve! E o valve! Are mai puține de înduiță. Da. Nu stă să îndoie 16. Nu putea să îndoaie 10. Bă, Matematic dacă, vorbind, nu? Dacă asculti un pic mecanic, ar putea să nu. Deci e vorba că e motor în 8 valve, 8 supape și supapele la acest motor nu sunt înclinate ca la 16 valve. Sunt drepte. Da? Și are șansa să nu fie lovit. Eu zic că nu le-a lovit. Părerea mea. Și acum bine. Să zic, să nu-i atingă colțul și să o Da, devieze da, un da. pic. Zic eu, cred. Că eu văd că curea are, mă. Curea are, deci nu-i sărit vreun dinte sau ceva. Bă, cred că a sărit, sigur. Pot fi. Păi nu gen să sară distribuția un dinte, da, dar nu, pe curea zic. Pe curea nu se vede niciun dinte lipsă sau ceva, știi? Da. Și bănuiesc că are șanse să fi scăpat. Uite aici e bun de făcut un pariu bun. Eu un pariu bun. Și eu zic că a scăpat. Alin a zis deja, tu nu te mai pronunți, că ai zis că n-a scăpat. Tu ce zici, mă? Tu ai zis că a scăpat?
Sau jumate, nu știu ce să zic. Da, sunt tot jumate. Eu zic că a scăpat. Eu zic da. Punem o curea. A scăpat? Eu așa. O iau pe feeling. Și tu cu Alin ziceți că n-a scăpat și Nu, gata, ca să fie. și eu zic că a scăpat. Păi da. Eu am fost cel care am bandit de supape. Decât să-i dau speranțe omului mai bine să fie n-a Deci scăpat Alina și e- în caz că scapă, toată lumea are câștigat. Deci Alin are cotă 4-1. Bă, eu zic că n-a scăpat ca să am și eu ce filma. Gata, țipa, hai. S-a comandat kit de distribuție, pompă de apă, Alin dă totul jos. Migul de Migul demontează cel mai ruginit topol pe care l-am văzut vreodată, serios. Schimba ambrejul pe dedesubt, deci e totul... Eram aici cu supărările mele, cu necazurile mele. Mai bine acum acasă. Da, Nu vă stau înghițat. nu vreau. Ciocolată? Nu. Nu vor? Nimic. Prăjitură? Nimic am zis. Poate dacă te uiți la ea se desface singur. Cred că schimbăm supapele de asta până atunci. Aoleu, în supapele? Distribuție. Nu vrem. Sincer, vrem în 3 ore să fie acasă mașina asta, fără nimic serios. Mai? Asta, nu? A, da, foarte da, momentan. Poți să te împingi tu cu mâna la tabla aia sau n-ai fost? Poți să-mi dai mie dacă... Vezi la Rita acolo, la fel achiziție, vrem Rita. Aici momentan e ok. Cred eu că vine spre tine. Lăsați-o cu ea. Uite, 1, 2. E gravă situația. Da. Ia zi, domnul Ali. Cum e treaba? Ei caut un bols. Caută. Care arată binișor. Asta arată bine. Asta da. E complicat de ajuns la ea? La ce? La distribuție. Da. În afară de tampon. 20 de minute? Păi și ne pun așa mult? La ce trebuie să fie? Doar un suport și atât? Cred că da. Numai că... Ai mai făcut de astea de 1.6? Nu. Nu? Ule! Am făcut un 6 de pe Golf 4, dar nu e la fel. Da, nu cred că ar trebui să întâmpin probleme. Dar, na. Nu ești tu șeful vagurilor Ba, da. pasionate. Am băgat și pe BMW-ul. Știu, dragostea ta e în 47. Motorul pe masă, l-am văzut că am venit cu macaraua. Oh! Ai ieșit fără să bați nimic. Și avem o chestie care mi-e place la motorul ăsta. Decupătura din carenașe. Știi că sunt seaturi la care carenașul vine dintr-o bucată. La Golf Și care e bucata asta? au fost Leonul la care a venit dintr-o bucată. Acum nu știu dacă era aftermarket sau așa vine la toate. Dar e oră. Deci desfaci fix pentru distribuție, nu trebuie să dai tot carenașul. Deșteaptă treabă. Ta-da! Și aici e treaba. Ok, asta e capacul. Și aici avem bucățele de curea, de multă curea. Uite. Vezi? Bă, eu zic că a sărit bine. A sărit scala mea. Să scoți cureaua și să Da. se vadă direct. Exact, uite și pe aici. Uite și tu. Pentru cine nu știe, acolo este o bucată de len. Da, care vine pe bai.
să nu forțezi. Da, oricum nu s-ar întâmpla nimic și dacă era direct de fier, le pus o bucată de lemn preventiv. Să protejăm mașina. La locul lui. Și aici e schema aia de vorbeai tu de ea? Da, dar la ăsta desfaci cum desfaci, ala din spate de acolo e șmecheria aia frumoasă de acolo. Deci și la asta e șmecheria cu tubularea de... Cam la toate baguri. Tot ce înseamnă 1.6 TDI, 1.6 benzină, 1.4, de la Golf 4 până la Skoda, Volkswagen Golf 7, Passat 2020, tot. Tot grupul VAG, Audi, A3. Ca la A4 e frumos. Ce trebuie? E pus ca la Passat. Uite, uite, vezi? Stai că aduc și o lumină, nu mai se vede. Se vede, mă, se vede. Deci e fix la limite, vezi? Ai dat? Pac. Cum se desface? Ia zi, Superman. Păi hai să vedem aici ce zice producătorul, nu? Ce producător? Skoda, păi dar nu știu până nu ne uităm. Skoda Octavia 2, da? Da? Ce ai salin, mă? Că e BSE, hă? Filtru, băgăm aici, BSE. Între 2005 și 2013. 1.6 benzină cu gaz. Glumesc, nu? Întreținere. Intervale curea de distribuție. E ciudată treaba, și că nu există perioadă recomandată. Dar se recomandă primul control la 90.000, înlocuire dacă e avariată. Dar asta ți-ți place cum sună? Înlocuire dacă e ruptă, schimbați-o. Avariată, nu neapărat. Poate fi un pic avariată. Un pic obosită, să zicem. Din ce scrie aici, reiese că primul schimb ar fi la 90.000, cam asta reiese. După care zice la fiecare 30.000 verificată, știi? Apoi la fiecare 30.000. Dar ca să fie mai simplă treaba, că am mai zis, dar mai bine să zicem de 100 de ori decât să mai puțească cineva chestii de genul ăsta. Bine, încă nu știm de care gen e, dar a înțeles lumea ideea. 60.000 curea sau 5 anișori. Dacă ai făcut 4.000 de kilometri, nu trebuie să conteze. Știi că, că am mers puțin cu ea, da, mă, dar are 5 ani și face poc o fâșie, poc 3 supape, poc buzunarul. Și de unde ai mers pe gaz ani de zile ca să faci economie? Adevărat. Adevărat, faci economie, mergi pe gaz Și după aia și faci să-mi dai o reducțiuni supapă, supape. Eu la mea în 2 ani jumate am făcut vreo 70.000 și am zis, bă, n-are ce să pățească, că trebuie să merg. Și când am dat-o jos, cureaua era destul de crăpată și îmbătrânită și toate le bujeau. După cât timp? 2 ani jumate și 70.000. Depășise limita de kilometri, dar am zis că făcând în timp scurt mai merge puțin. Dar totuși m-am dus departe. Deci și acum nu trebuie. ești convins că e bine 60.000 sau 5 ani? Strict 60.000. De la 60 fix, la 59 mi-am luat piesele și la 60 am făcut-o. Vezi, adică asta e mașina noastră, să zic, știi? Deci e dovada clară. Și mai sunt și mai vin și zic, se uită în unde și-au notat ei când au făcut-o și zic, băi, sunt 7 ani. Ce ziceți, mai merge? Cine poate să-și asume chestia asta, să zică, da, cât? 2 luni îți garantez că mai merge. N-ai cum să zici nimic, că nu e nimeni ghicitoare. Vezi? La asta de aici e chinul mare. La asta din interior. Adică asta. Da? Ăsta lung e de aici. Ce frumos, îți arătă semne. Avem un semn aici și unul aici jos. Asta e pompa de apă, asta e o e complicat distribuția asta. Te descurci? Să-l chem pe mic dacă... Ok, primul semn vezi unde mi-l arăta. Trebuie să punem capacul și folia. Dar cred că are și dacă le dăm jos. Asta are o T aici și o săgeată ceva, să vedem, că nu știu exact. Protecția de plastic. Sper să mai fie. Asta micuță aici, stai să vedem unde punem. Ok. Să punem 4 șurubele aici. Și ar trebui să avem aici în spate, uite. Și după ce le punem pe astea două, o să trebuiască să aducem pe ăsta cu tesitura de aici, în dreptul ăsta. Aici. Ca să ne asigurăm că e pus. Asta, așa de. Am învârtit. Mamă!
S-a dus singur, ai văzut? Da. Păi, acum iar e super ușor. Uite, vezi? Țac. Deci acolo este la semn. Da. Bun. Și aici, ia să vedem. Și trebuie să mai aibă Uite semnul aici. semnul ăsta, trebuie să fie aici. Deci e 180 de grade axa, vezi? Hai, Olica, că nu-i sărită mult. Unde e semnul la Viurochen? Uite, exact unde e acum. Și axa înseamnă jos și Mai dă, săgeata mai sus. învârte o tură, te rog. Mai dă o tură de Viurochen. Cred că ai uitat ceva. Hopa, hopa. Dă ușor, dă mai ușor, dă-i. Păi se duce singur. A plecat. A, se învârte... Uite, acum s-a dus singur. Stop. Cât de că e decalaj? Un dinte, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3 dinți sunt decalați. Motorul n-are compresie? Ia da, de la mine. Păi nu mă, dar s-a rupt ceva în el. Nu vezi că se învârte axa, zici că e moară. Na. S-a rupt axa, mă. Cred că e rupt axa. Ia. Ia ține. Ori axa, ori... Și e rupt ceva. Se învârte prea ușor. Sau vibrochenul. Da, se învârte, că zici că e rupt vibrochenul. Nu te bag în viteză un pic. Nu, e decalată doar 3 dinți. Doar 3 dinți? Da. Păi și cu semnul ăla care era fază? Păi trebuia încă o dată învârtit vibrochenul. Aha. Că era pe 4, nu era pe 1. Ai băgat-o? Așa e. Hai, vină cu să vedem ce se întâmplă când învârtim acum. Ține lampa. Ai uitat, Alin, că trebuie să învârți încă o dată? Când îți arată jos, era 180 de grade, adică trebuia încă o dată ca să vină pe 1, era pe 4. Hai să vedem. Planetele Ia. se învârt. Deci vibrochenul nu e rupt. Înseamnă că ia vânt aici. E ruptă axa. Scoate-o pe liber. Zici că e cutie de muzical. Bă, motorul se învârte, mai bătăi. Aici scârție cealaltă, nu scârție sus. Ia de. Dai? Trebuie să mai demontez ca să vedem ce s-a întâmplat. Bun, deci se deschide supapa de la pistonul numărul 1. Ia dai. Dai. A coborât. Dai. Vine pistonul sus. Dai. Stop. Ok. Jos trebuie să dau culia și coalea. Ca să, Bă, dar astea sunt relativ noi. Mă. să nu se fi întâmplat altceva de a rupt și distribuție. Eu m-am gândit și la chestia asta. Le are. Jumate are. Are. Acum că ai scos cu tocul E tubul ăla de la jos, e altceva. Dă un pic motorul. Nu, lasă-l așa, lasă-l așa. Ține lumina. Aici pe semn. Uite mă că merge. A sărit de la punct cumva? Ia dă-i în față. Cred că e lovită pe spate. Dă-i. Dă-i înapoi. Dă-i. Stop. Atâta, da? Da. Ia să vedem. Deci în față. Ia atâta. Și în spate. Ia nu să pune la punct. Ține. Deci ăsta de aici zici că nu prea vrea, nu? I-am făcut probă și ăsta se mișcă foarte greu, restul au ieșit ușoare. Ăsta oarecum se mai mișcă, dar ăsta, ca să nu se facă confuzii. Nu. Ăsta, eu zic că îl scot. Da. Mamă! Da. Și ăsta cum arată? Dar ăsta a ieșit ușor. Ăsta cum arată? Da, șeful? Șeful iese în poliție. Numărul 1, adică să se țină cont, numărul 1, da? Dar ce pățit ăsta? Că restul văd că Restul arată ok, da, sunt frați. Ăsta nu e frate cu poate văd, dar doilea. Da, dacă ăsta e foarte al doilea, ăsta ce? Ăla e
Da, Unchiul ăla bețiv. Doarme în șanț. și chiar e șansa acum. Știu dacă simți la vreodată compresii. Nu. Înseamnă că are supape îndoite. Prima care zici că e? Nu știu. Nu-mi dau seama. E muertos. A început să curgă ceva. E uleiul, nu curge, se aude presiunea de ulei. Aline, Gata. mult succes, sănătate! Sigur intru în ea. What the hell? No. 3 zile mai târziu, lui Alin a crescut barbă, i s-a întors șapca. Nu șapca invers. Lui Alin i s-a întors șapca 3 zile mai târziu și Dragoș a scos injectorul ăsta, care e uite, a făcut pe el. S-a speriat, mă. Te-a văzut, pornit și s-a speriat, a făcut pe el. Ți-am zis cine e, nu? Unchiul bețiv de doarme în șanț. N-ai cum, dacă s-a îmbătat. A scăpat. Ce vrei? Noi din aceeași poveste acum. Avem morală pe lângă tristețea care s-a așternut? Verificatul și cu sunetele și cu... Da, bine, noi speram la cu totul altceva la mașina asta. Adică speram la așa. E un truc, e un senzor, e un fotun, ceva nu stă bine, nu știu, pompa de benzină, s-a ars ceva, siguranța de la ceva și nu știu cum să lipesc numai astea. Da. Deci morala care ar fi? 5 ani sau 60 de mii? La 5 ani când se fac, nu vă mai gândiți, bă, oare o mai ține un an? Mai bine atunci decât acum, ca să fie mai simplă treaba. Sau mai bine o constatare de 100 de lei, sau cât o fi. Asta e vis-a-vis de sunete, da, că lor n-am apucat să le spunem. Omul a început să audă un sunet de ceva timp, sunet la motor și chiar un coleg i-ar fi zis, mi se pare că se aude de la distribuție, adică din zona asta. S-a gândit că poate e vreo rolă mai... Adică a zis, lasă-o, că nu o fi... Na, și uite unde s-a ajuns, știi? Adică mai bine, exact cum ai zis tu, mai bine o verificare de 102 de lei decât treaba de asta. Și asta chestia, dați atenție atunci când se schimbă mersul mașinii sau dacă apar niște sunete noi. Că poate să fie în momentul ăla, dacă o iei din scurt, cum e cu o boală până la urmă, începe să te doară și zici, lasă-mă. Sau cu măselele, știi? Mă doare un pic și când ajunge, de ce n-ai venit mai devreme? Că acum trebuie să scoți cu totul. E același lucru, e fix același lucru. Și e păcat. O să încerc să fiu un pic vesel așa pentru încheiere. Dacă v-a plăcut clipul de astăzi, arătați-ne cu butonul ăla, știți voi care. Sunt curios câtă lume a mai băgat clopoțelul, Rădeș, tu nu ești? Apăsați pe clopoțelul ăla de acolo ca să vedeți când postăm de fiecare dată. Și dacă vreți să vedeți în continuare nenorociri, rezolvări, sfaturi și alte chestii, uitați-vă și la episoadele următoare. Pa, pa!